Vedem tur la biserice din Humulești. Încercăm să reconstituim întâmplarea lui Ion Creangă cu Pupăza. Într-o zi îl trimite mama pe Ion Creangă cu mâncare la niște lingurari, cu mâncare la lingurari, la Valea Sacă, unde țigularii prășau loturile țăranilor humuleșteni cu tocmeală. și probabil că Ion Creangă a venit tocmai pe Creangă a venit pe drumul ăsta. Noi, au mers pe la lutărie și au ajuns exact în Valea Sacă. Înainte de a ajunge în talaua denumită Valea Sacă, aude Pupăza cântând. aude Pupăza cântând în dâmpul din partea dreaptă, prin fața Da, locuinței, în partea dreaptă acolo, da. în zona unde locuia fratele lui Taicusu, Chiriac, celălalt frate al lui Taicusu. El, cunoscând zona, bineînțeles, și destul de supărat, fiindcă Pupăza îl trezea în fiecare dimineață și mai să-i dădea de treabă. Deci cum zicea că nu e chestie de pupat, ci e chestie de trezit dimineața. Că dacă cânta, nu se trezea înainte de a cânta cucu, spunea că îl spurcă cucu armenesc. Mica asta intersecție, Ion Creangă nu mai continuă spre Valea Seacă, ci face la dreapta spre Tei, unde era Pupăza. Unde era Pupăza, chiar era în cale. Bineînțeles că s-au bătut de la drum vreo 5 minute, țiganii îl așteptau cu burțile flămânde, el avea treabă să prindă Pupăza. Pupăza nu a prins-o ușor, îți dai seama că dita mai scorbura cât era de adâncă, el cel mult a putut să închidă scorbura cu un bolovan sau cu o cârpă, cu o căciulă, în așa fel încât să stea acolo. De fapt a pus mâna inițial pe ea, dar când a văzut creasta, s-a speriat, a zis că șarpe cu pene, da. Așa, au pierdut vremea până când o prins Pupăza, o chitiță aia toate ouăle. Nu, Pupăza a prins-o la întoarcerea de pe la O lăsat acolo scorbura stupată și a plecat înapoi la țigani, să ducă mâncare. O tăbărât țiganii pe dânsul, i-o lua mâncarea, la întoarcere a venit și și-a luat Pupăza obosită de atâta zbucium în tulpina copacului, el a prins-o cu ușurință. Eu luat-o și s-o împodut case, pregătind-o pentru vânzare, în Condreni, în fața școlii din Condreni, acolo era Armarucul, unde moșul cu vițica a prins-o și a dat drumul, cunoscându-l chifișorul Nicola Ștefana Pietri, care a spurcat târgul cu vânzarea Pupăzei. Copacul mare este cireșul care acum este exact lângă casa memorială Ion Creangă. Noi am ajuns aici, în capătul uliței pe care s-a bătut Ion Creangă, spre Teiul cu Pupăza. Și încercăm să intrăm în grădina în care se găsește Teiul. Deci spuneați că Ion Creangă venea chiar pe aici. De aici au venit, aici s-au prins Pupăza de aici, el zice cu mâncare în Valea Sacă. În Valea Sacă. Dar de la casă la tatăl vine prin grădin sau pe drum? Pe drum, vine pe aici, că era casa aici a fost. Uite aici, un bordei a fost casa. Bun, și Ion Creangă venea tot pe uliță pe aici, până a venit noi. Chiar s-a rugat de omul, ăsta pe o gradă și te duce că Tei acolo sus. Tei acolo unde o prins Pupăza. Hai, suntem pe drumul care Ion Creangă mergea să prindă Pupăza. Da, o prins Pupăza, dar știi unde găsești Pupăza de vânzare? O bor era asta care vinde curcani. Luni am fost la el, am vrut eu niște curcani. Am zis, Doamne, dar știi în mână acolo. Mulțumim, sănătate! Hai să vedem unde e Teiul. Da, deci intrăm în pădurea. Exact pe aici a pășit și Ion Creangă, nu? Deci zici că am ajuns, da? Uite, asta e Teiul, de fapt un exemplar nou, pus în anii 60. Aici a fost unul mai bătrân. Oricum e un exemplar frumos, interesant. Păi ăsta e Tei pus în anii 60. Deci Tei pus în anii 1960 în locul Teiului lui Creangă, Da, cu a fost Pupăza. pus de elevii școlii din Humulești, în amintirea fostului Tei bătrân care se epuizase biologie din cauza bătrâneții. Aici a fost Teiul prin care Creangă a prins Pupăza. E ușor de ajuns la dânsul, 20 de metri de deal, exact în spatele locuinței Chiriaca Pietri. Deci ăsta e Teiul și în zona deschisă. Da, acesta este izlazul. Grădinele acum. Aici se chema Tarlaua Valea Sacă, începând de aici și până marginea Agapei.
Hai să mergem să-ți arăt. Da, și țigan de lingurare era undeva Țiganele mai lingurare. încolo, nu? Da, da. Erau țiganii care l-așteptau pe ăsta să vină cu mâncare, cu mămăliga, ceapa, slănina și slobul. Da, și mâncarea era deja slăită când a ajuns. Și era încălzită. Da, și cum spuneai, când s-a întors de la țigan de lingurari care munceau pe țarână, a prins pupăza, a ascuns-o vreo 2 zile în podul casei de mama lui. A ascuns-o în podul casei, o ținut-o sub o putie, nu dacea mâncare, așteptând ziua de luni. Da, au început femeile din sat să discute că... O stat câteva zile pupăza ascuns în putele, pentru că aștepta să vină ziua de luni ca să fie armaroc. El vrea să facă și un ban, era afacerist, nu? Nu numai taică-sul și cum neamul lui să fie afacerist. Da, dar să vândă și el o pupăză cu... plus că bănuiala cădea exact asupra lui, că el ar fi furat. Iar maică sa nu și nu. L-a văzut cineva furând pupăza și l-a părât lui mătușa, care era de fapt cumnata lui maică, sora lui fratele lui taică-sul. Nu e tot mătușa Mărioara cu Cireșul? Nu, ăla era... Cu Cireșul era Moș Vasile și ăsta era Moș Andrei. Aha. Moș Andrei era alt fratele lui taică, care avea pământ lângă Chiriac, celălalt fratele lui taică. Aici, zona asta până pe la Pecu, tot erau la piete. Inclusiv preotul din Humulești. Avea cum să grăbească, pentru că el trebuie să aștepte ziua de luni. M-a dus o luni în târg, o pierdut-o, a făcut scandal, când a văzut că moșul de pe mâna lui taică, care era și el cu ceva acolo. S-a muiat S-a muiat și au tulit-o pe casă. Bineînțeles că pupăza a ajuns înaintea lui acasă, a venit în ei și a doua zi a început să cânte. Și nu a doua zi, chiar în ziua aia. Și-au risipit toate bănuielile astea. Da. Și în timp ce femeile discutau despre soarta pupăzii, atunci a început pupăza să cânte. Și atunci toate erau cinstite. Și au zis, doamne, uite cum cade vina pe cineva nevinovat. Absolut. Și s-au împăcat neamului și au băut un strâns și mâncat o masă bună. Și așa a trăit fericită pupăza până la adânci bătrâneți și o fi trăit și astăzi, de n-o fi murit.